Deci, fără de ce, eu sunt Flo și bine ați venit la un nou episod din Flow Tutorials. Azi m-am gândit să fac 2 episoade din Omegle pentru așa un început bun cu ursulețul meu, Teddy. Teddy cel prost, exact. No, bun, deci, that's it, what's happened. Salut, nenea! Eu sunt un urs. Urs! Sunt urs. Salut! Eu sunt un urs. No. Salut! Salut, fetele! Sunt un urs. Sunt un urs de ăla mai sexy. Teddy! Da. What? Ce? E un urs. Cel mai special din lume. Știe să zboare. Dacă e aruncat. Asta e partea a doua. Nu-i Batman. Stai să-și iei costumul. Da, milenie. Pa. Salut, nenea. Sunt eu iarăși. Salut, nenea fără cameră. Sunt Teddy, ursulețul, care știe să zboară. Vedeți, am aici și chestiuța. Oha, sunt un meșcher. Vede. Salut, sunt un urs. Salut, băieții, sunt un urs. No. Salut, nenea. No. Salut, sunt un urs. Nem tudom ezt magyarom. Speak Romanian. Speak Romanian, bitch. I'm an urs. Nice, very nice. I'm a bear. I love Brasilia. I'm from Brasilia. Bye. Let's search for a fryer. No, nimeni nu vrea să tragă. Salut, tu ești băiat sau fată, că nu recunosc. Salut, nenea. Sunt un urs. Salut fără cameră. Sunt un urs. No. Salut, sunt un urs. Salut, sunt un urs. Da, mie m-a stras să salut, sunt un urs. Salut, nenea, sunt un urs. Tu vezi, am și păr. Salut, băieții. Sunt un urs. Oh, nu mă omoară, nu. Ce, mă? Salut, fetița, sunt un urs. Salut, nenea, sunt un urs. Bagă maniele. Sunt urs polar, bă, deștepților. Băgați-vă dubstep. Că vă mânc. Vă mânc la micul de sară. Stați cu Facebook. Ce stau astea? Salut, nenea. Salut. Salut, fetița.
Sunt un urs. Ceva aș mânca pe toți la micul de sară. Salut! Iartă-mă! Salut! Sunt un urs! Te pot mânca la micul de sară, să știi! Sunt un urs! Dă la mai ștecher! Sunt un ștecher, mă bag într-un șmecher și îți stând frizura aia de cocalar. Ai o freză de cocalar, mă! Și zice un urs cu fire în loc de păr. Tu vezi ce păr am, e foarte fain, așa-i? Sunt ursulețul Teddy. Pa, pa! Oh, salut! Salut, întunericule! Salut, degetule! Really? Salut, nenea cu freză de cocalar? No. Salut, nenea! Oprește maneaua! Salut, băieții! Salut, fata! Ești faină! Salut, nenea! Vreau iPhone 15! Am deja! Eu am păr mai mult ca tine. Salut, fataș! No. Salut, păturo! Salut, nenea cu freză de cocalar! M-am gândit că episodul ăsta să fie mai lung, așa că let's continuăm. Oh, dă și mie! Sper că e cu miere. Salut, frate! Ce faci, frățioare? Ce faci, frățiorul meu? No, hai că-ți dau. Hai, gata, că nu mai pot respira. Băi, am mai mult păr ca tine, am un sfar în loc de păr, dar tot sunt mai tare ca tine. Arată-ți fața! Arată-ți fața! Hai, ba da! Asta-i treaba mătii. No, bine, mă, pa! Salut, har! Salut, fraților! Cei trei crai de la răsărit, așa-i? Fain, băgați colindă! Vă dau și 3 lei. Domn, sănăți, m-am venit să violăm. Îți urez baftă! O, salut! Salut! Sunt un urs. Urs! Urs! Păi sunt urs, mă, nu vezi? Chiorule. Salut, nenea! Ioi. Cred că trebuie să blochezi partea asta. Nu, iar tu, mă. No, salut, domnișoara. Stai, să te stric. Salut, domnișoarele. Eu sunt nenea, ursul. Vin din pădure. Salut, nenea. Am un cucurigu mare. Da, ești tu, frate, de-a meu pe acolo. Tare mușchi, frate. Continuă tot așa. Salut. Interesant. Salut, nenea. Salut, nenea. Salut. Sunt un urs. Salut, băiatul. Sunt un urs. Mor. Uite, băiat, sunt urs. Cel mai urs dintre urși. Uite, hai că am și păr.
Exact. Mă vine pe copilul. Salut Podeau sau ce ești tu? Ce faci Podeau? Salut băiatul. Are ochelarii. Mă stai să-mi pun și eu un accesoriu. No, hai să punem ochelarii să pară așa mai mișcă. Stai, uite așa și așa. Salut domnișoarele, sunt un urs. Am ochelari de cocalar. Băi, iartă-mă. Trebuie să editez părțile astea. Văd mai niște pixeli pe ecran și ceva albastru, deci eu recunosc că... No bine mă, gheci, fără gheci. Eu am fost Flow și pentru săptămâna asta v-ați luat și voi episodul de... cele 2 episoade zilnice. Două episoade de Ursulețul, Teddy și Flow. Bye bye. Bun, hai să continuăm cu Omega.